Suntem la jumătatea anului 2025, iar astrologia lunii iulie aduce unele dintre cele mai transformatoare evenimente cosmice din întregul an. Configurația astrală din această lună promite să ne scoată din zona de confort, dar totodată să ne dea exact impulsul necesar pentru a ne transforma viața în bine. Gândește-te la aspectele din viața ta care parcă se tot repetă sau stagnează. Ei bine, energiile acestei luni le scot la lumină tocmai pentru ca tu să le poți înțelege și depăși. Știu că schimbarea poate părea înfricoșătoare uneori, dar fără schimbare nu există creștere și nici descoperire de sine. Pe 12 iulie 2025, Saturn, bătrânul înțelept al sistemului solar, își începe mișcarea retrogradă în semnul profund al Peștilor. Acest moment marchează startul unei curățări karmice de proporții. Saturn este planeta lecțiilor dure și a responsabilității, iar retrogradarea sa scoate la iveală acele aspecte din viața noastră pe care le-am neglijat sau unde ne-am amăgit singuri. S-ar putea să simți o oboseală nefirească, vise intense sau o melancolie fără motiv aparent, semne că trebuie să eliberezi poveri vechi. Universul îți prezintă acum nota de plată pentru compromisurile făcute din frică, datorie sau vinovăție. Poate realizezi că ai tras de o relație toxică prea mult sau că rămâi blocat într-un loc de muncă care ți-a secătuit sufletul. Situațiile sau amintirile care revin acum nu reapar ca să te doară gratuit, ci ca să te ajute să înțelegi ce ai de vindecat. Mesajul lui Saturn este ferm. Nu te mai poți minți pe tine însuți. E momentul să pui punct capitolelor dureroase și să te eliberezi de povara lor. În următoarele luni, această retrogradare te va provoca să îți asumi responsabilitatea pentru propria vindecare. Amintește-ți, Saturn nu îți ia nimic fără să îți ofere ceva în schimb, iar acel ceva este înțelepciune. Tot ceea ce se încheie acum, se încheie spre binele tău viitor, chiar dacă momentan doare. Deși poate fi dificil, gândește-te la asta ca la o purificare necesară. O etapă dureroasă, dar care în final îți va reda puterea personală și autenticitatea. Pe 17 iulie, Mercur, planeta gândirii și a comunicării, intră în retrogradare în zodia puternică a Leului. Știm cu toții, renumele lui Mercur retrograd poate aduce haos în comunicații, întârzieri, mesaje încurcate. În semnul Leu, acest Mercur retrograd pune reflectorul pe ego și exprimarea personală. S-ar putea să apară dificultăți în a te face înțeles sau conflicte pornite din orgoliu. Poate un e-mail important ajunge la destinatar greșit, un plan de călătorie se amână brusc sau cuvintele tale sunt interpretate eronat de cineva drag. În final, Mercur retrograd îți poate aduce o binecuvântare deghizată. Lecția că sinceritatea și răbdarea în comunicare clădesc relații mai puternice decât orice cuvinte născute din grabă sau mândrie. Folosește această perioadă ca pe un reset mental, regândește-ți planurile, reia cu calm discuțiile delicate și pregătește-te să revii în august cu lecții valoroase și o comunicare mai sinceră ca oricând. Pe 22 iulie, Soarele intră în zodia Leu, dând startul sezonului Leului. După săptămâni poate apăsătoare și introspective, această schimbare astrală se simte ca o gură de aer proaspăt și cald. Energia Leului este ca o rază de soare care îți încălzește inima și îți reamintește cine ești cu adevărat. Ne impulsionează să redescoperim bucuria, creativitatea și încrederea în noi înșine. Poate ai trecut recent prin momente grele, acum e timpul să ridici privirea și să vezi lumina. În perioada următoare, vei simți probabil un val de optimism și curaj să te exprimi așa cum ești, fără mască și fără teamă de judecata altora.
Leul, regele zodiacului, ne învață că puterea adevărată vine din autenticitate, nu din control sau forță. Așa că profită de această perioadă ca să ieși în față. Spune-ți povestea, revendică-ți talentul, petrece timp cu cei dragi și bucură-te de viață. Lasă-te inspirat de vibrația pozitivă a leului, îndrăznește să creezi ceva nou, să iubești cu toată inima și să strălucești exact așa cum ești. S-ar putea să observi chiar că și cei din jur devin mai optimiști și dornici să petreacă timp frumos împreună. Este perioada în care inima comunității bate mai puternic. Cu toții simțim nevoia să celebrăm viața și să ne încurajăm unii pe alții să strălucim. Lumea are nevoie de lumina ta unică. Pe 24 iulie, o lună nouă răsare în semnul leului, deschizând un capitol complet nou în viața ta. Fiecare lună nouă este o oportunitate de a planta semințe pentru viitor, iar de această dată, semințele trebuie să fie plantate în inima ta. După cât de mult ai eliberat și ai vindecat în primele săptămâni ale lunii, acum ai spațiu să manifesti dorințe autentice. Gândește-te la ceea ce îți dorești cu adevărat, dincolo de așteptările sau opiniile altora. Este momentul ideal să îți stabilești intenții clare. Poate să începi un proiect creativ la care visezi de mult, să abordezi într-un mod nou o relație importantă sau pur și simplu să îți promiți că te vei pune mai des pe primul loc. Energia leului îți dă curajul să declari: merit să fiu fericit și împlinit exact așa cum sunt. În jurul acestei date, acordă-ți timp pentru un mic ritual personal. Aprinde o lumânare, ia un jurnal și scrie pe o hârtie ce vrei să atragi în viața ta. Fie că e vorba de iubire, succes, vindecare interioară sau orice îți dictează sufletul. Chiar dacă roadele nu apar imediat, sădește acum semințele unui viitor mai luminos, aliniat cu cine ești cu adevărat. Universul te ascultă acum mai clar ca oricând și este gata să conspire în favoarea celor care își urmează inima. Sfârșitul lunii aduce un duo astral cu o vibrație profund vindecătoare. Pe 30 iulie, Chiron, cunoscut drept vindecătorul rănit, își începe mișcarea retrogradă în Berbec, în timp ce Venus, planeta iubirii și armoniei, se mută în sensibilul semn al Racului. Aceste influențe combinate trezesc în noi nevoia de vindecare emoțională și de întoarcere la origini. Chiron retrograd în Berbec ne face să ne privim rănile identității direct în ochi, acele nesiguranțe adânci despre cine suntem și dacă suntem suficient de buni, exact așa cum suntem. Concomitent, Venus în Rac ne îmbracă sufletul într-o aură de căldură și nostalgie, îndemnându-ne să căutăm siguranța familiei, a amintirilor dragi și a emoțiilor sincere. Poate vei simți dorința să te retragi puțin din agitația lumii, să petreci mai mult timp cu cei iubiți sau chiar să revezi locurile copilăriei. Este perfect normal. Sub această energie blândă, lacrimile pot avea efect de balsam, nu te teme să îți arăți vulnerabilitatea pentru că în ea stă puterea ta. Vindecarea vine acum prin acceptarea și iertarea trecutului, iertarea celor care te-au rănit, dar mai ales iertarea de sine. Această zi de final de iulie este ca un balsam după toată agitația începutului de lună. Sub influența lui Chiron și Venus, simți cum vindecarea prinde rădăcini în sufletul tău. Ce era sfâșiat începe să se coasă la loc, mai puternic ca înainte. Dacă la începutul lunii Saturn și celelalte evenimente te-au împins să renunți la ce te ținea în loc, acum Universul îți oferă șansa să umpli acel spațiu gol cu compasiune și iubire. Acolo unde ai fost rănit, începe să crească o nouă putere interioară. Pe măsură ce iulie se apropie de final, poți privi înapoi și realiza că ai parcurs un drum intens, de la provocări și rupturi necesare la vindecare și renaștere sufletească. După toată transformarea prin care ai trecut în iulie, meriți să visezi la ceva minunat.
La finalul acestei călătorii astrale, întreabă-te, cum te-au schimbat pe tine provocările și revelațiile lunii iulie? Dacă simți că ai crescut, că ai înțeles ceva esențial despre tine sau despre viață, atunci astrele și-au atins scopul, te-au ajutat să te regăsești mai puternic și mai autentic. August te așteaptă cu un nou început, iar tu pășești în el cu inima mai ușoară, plin de curaj și speranță. Acesta este darul nevăzut al astrelor. Ne arată calea, dar noi alegem să pășim pe ea. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.